Victe! Vezi iacul mușlin? Vacă înapoi și să uite, Armin! N-apre vaca, e... Hai vacă la sucea! Ne, vei stai pe ne, ne mă vei Armin, ne mă. Rapovaj sa malce, rapovaj. Vaka, vaka, vaka. Vaka, Armin, vaka, Armin! Vaka, vaka! Vaka! Dej, tak, tak! Vaka! Ako, ne mora da čuka, samo vaka pre, ajde! Ajde, krši se vaka! Neka mu ispuštaju kad vama da patrolati. Tukni! Ajde,